Mi se pare că e important să existe un documentar despre cineculturile din perioada comunistă, pentru că foarte puțină lume știe ceva despre această lume. E o lume paralelă, era o lume paralelă cu lumea oficială, oficioasă în care poporul român trăia, care din când în când își permitea gesturi de frondă. Inițial, ele erau finanțate de sindicate, deci, practic, puteai spune că sunt de altfel unealta indirectă a Partidului Comunist, dar de fiecare dată în mijlocul lor se năștea câte un spirit mai rebel care încerca să facă pe cont propriu, cu pelicula rămasă de la pelicula oficială dată partidului, ceva care să-l reprezinte și ceva foarte personal. Și de aici se întâmpla situația excepțională că aceste filme deveneau subversive, jenau pe toată lumea, jenau securitatea, provocau partidul și omul era ușor-ușor readus la tăcere și readus la conformismul societății aceleia. Ori mi se pare că e important să se știe că au existat ei, că în mijlocul lor erau niște artiști, în adevăratul sens al cuvântului, și în plus eu simpatizez extrem cu lumea marginalilor, pentru că la rândul meu sunt un marginal în raport cu lumea filmului românesc și mi se pare că a fi marginal înseamnă a avea o forță cu care să încerci să te impui, să-ți impui gândurile, stilistica, universul tău interior, dacă ai unul. Filmele făcute de amatori se puteau vedea doar în cadrul seriilor organizate în întreprinderi. Să nu uităm că nu există aparate de proiecție pe care să le cumperi din comerț, nu există aparate de filmat pe care să le cumperi din comerț. Și atunci ce se întâmpla? Se întâmpla că o întreprindere făcea o proiecție publică a filmelor organizate, făcute de cineclubul lor, se dădeau 10 sau 15 filme, dar ceea ce era important pentru ei era că în fiecare moment ei erau confruntați cu alte producții la acele festivaluri de profil, unde domnul Florin Andreescu, fotograf profesionist, spune foarte simpatic în film că te duceai și pentru faptul că mai căpăteai o roată de cașcaval. Generația noastră nu poate înțelege fenomenul ăsta de a sta la coadă noaptea, trei nopți la rând, ca să faci rost și nu știi dacă faci rost de un kilogram de salam sau un kilogram de cașcaval. E de SF. Toată această lume pare de SF tinerii generații și tânăra generație, pentru că eu sunt profesor de 20 de ani în învățământul superior, mă întreabă, dar cum n-a fost posibil? Cum de a fost asta posibil? Un student al meu m-a întrebat, dar de ce n-a scris pe Facebook să ieșim cu toții? Și tindeam cumva didactic așa să le aduc aminte că pe vremea aia nu existau aceste mijloace de comunicare în masă și singura metodă de a face ceva în afara culturii oficiale comuniste a filmului erau aceste mici filme de cineclub care durau 5, 10, poate 15 minute. Acesta e ecranul din pânză metalizată pe care îl făceam în anii 1980, proiecții 3D. Încă din 1980? Da. Am realizat și un aparat de fotografiat 3D, am realizat și un proiector 3D, dar atunci era încă prea devreme. Ideea aparține domnului Liviu Marghidan, prietenul, producătorul și operatorul meu. El a fost puțin mai implicat în povestea asta pentru că avea prieteni care au făcut parte din cinecluburi și mi-a spus, hai să facem un film despre ei. Am aplicat la Centrul Național al Cinematografiei, am obținut o finanțare și vreo un an așa am căutat să găsim un contact din lumea aia și nu găseam. Și la un moment dat o colegă de-a mea din realitate mi-a spus că e vecină cu unul dintre ei. L-am căutat, Liviu l-a căutat, el ne-a mai dat 5 numere de telefon și tăvălugul s-a pornit. Și Liviu a avut această răbdare dumnezeiască de a-i căuta, de a vorbi cu ei, de a aduce, de a căra noi tehnica de la Timișoara, la Bacău, Galați, Pitești, Ploiești. N-a fost foarte simplu. Adică dacă n-ai un producător ca el, practic nu poți susține o astfel de producție care pare simplă că vorbesc niște oameni în spatele unui ceașaf. Dar ceașaful a fost cărat până în 10 orașe, împreună cu toată tehnica. Ce ați văzut dumneavoastră în film aici e cumva o sumă a celor mai interesante producții, pentru că de altfel ne-am văzut tone de material propagandistic, imbecil comunist, pe care, sigur, poți admira efortul omului care a filmat chestia asta, dar n-ai la ce să-l folosești, pentru că nu era strop de creativitate. Dar în masa asta de celuloză, să-i zicem,
Noi am descoperit adevărată bijuterii. E ca și cum te-ai duce într-un loc unde lucrurile par vechi și dezafectate și acolo găsești niște lucruri, niște aparate care au un farmec al lor, care îți aduc aminte de o epocă și care reconstruiesc această epocă. Unele sunt foarte bune. Unele sunt foarte bune și, pe urmă, Liviu a făcut o arheologie de-asta sentimentală, a căutat pe site-urile astea de vânzări de obiecte, am mai cumpărat noi niște aparate de proiecție și niște aparate de filmat. La un moment dat ne îndrăgostisem toții de această zonă foarte simpatică de acum 40-50 de ani. Și la un moment dat chiar am zis, hai să facem și noi într-o zi o glumă de film de 5 minute filmată pe peliculă de 16 sau de 1 mm. Asta trebuie să mai spun că e foarte important. Aceste filme sunt filmate pe peliculă îngustă de 8 mm sau de 16 mm. În săli, când se dădeau filme, erau filme proiectate pe 35 mm. Ori dacă vrei să faci asta astăzi, practic nu mai ai de unde cumpăra peliculă și nu mai ai cine ți-o developa. Decât dacă vrei la Kodak, Londra, New York, Tokyo. Am avut 38 de ore de material, noi am filmat cu 37 de persoane și două luni mi-a luat doar să notez fiecare vorbă pe care omul a spus-o pentru a o pune cap la cap într-o structură narrativă, dacă vreți. Eu am vrut să spun o poveste a unei epoci din punctul A până în punctul Z. Punctul Z fiind Revoluția Română, care a declanșat niște energii atât benefice cât și destructive și unde povestea cineclubului din România s-a terminat. S-a terminat fenomenul de masă. Au mai existat cinecluburi rătăcite într-un col sau în altul, care făceau așa, cum să spun, continuau politica lor, dar în anii aceia, 90, 91, 92, când toată lumea vrea să aducă blujd în Turcia, să-și facă firme, să fure statul român cât mai mult, preocuparea asta a dispărut cu desăvârșire.